Elena, bună ziua! Bună ziua! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Elena va intra în stare de hipnoză profundă fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Acum, spunem la trei ce imagine simbolică apare când auzi și te conectezi la sufletul pământului românesc. 1, 2, 3. Mi-a preluat un spațiu vast, întunecat. Mi-a apărut din nou imaginea asta cu lotusul negru și cu umanoid negru care s-a plecat, care s-a pleacă și ea ceva, dar în loc de mâini are ghiare. Mai e negru, negru, negru în totalitate. Sunt Este o entitate care atacă, e o entitate care se hrănește ca un simbol. atacă ca să hrănească. Da. Ce voce ancestrală șoptește dinspre adevărata misiune a României în Balcani și la Marea Neagră? Misiunea României. Pământul e pământ și mama Terra și România e Românie. E o entitate, e o egregor entitate diferită, care are este peste spațiul ăsta al mamei Terra, aici. Și aici sunt egregori diferiți în spațiul ăsta, care le-ai spus și Balcanii și egregori care știi cum se cuprind unul pe altul, care vor să ia spațiu mai mult. Egregorul României este unul dintre cel mai mare. Cine i-a trasat așa numita misiune? Eu din nivelul ăsta nu văd o misiune. E o misiune față de ceea de făcut entitățile și rasa umană, oamenii care sunt aici, care formează un egregor sub conducerea lui Ra ăsta negru, care stă în lotusul ăsta negru, e înfipt în pământ și trage energie. Și Ara negru. da, care e draconian, care lucrează, însă a plecat controlat, de fapt n-a ridicat ceva, era o supapă care se mai închide din când în când și lucrează la ea, adică mai dă drumul la, la un sistem sau un program sau o energie care coboară vibrația spațiului, spațiului României asupra oamenilor.
Unde în memoria strămoșească este depozitată înțelepciunea despre a fi graniță între lumi. Granițele între lumi, nu rasa umană și-a stabilit-o, entitățile între ele și-au stabilit granițe. De-aia și numele spațiilor respective le poartă într-un fel numele și se duce către ea energia, către entitatea asta neagră. O văd dincolo, în spațiu carpatic, în arcul carpatic, în interior aici are. Și sunt mai multe și în spațiul României sunt mai multe gregoare. Sunt de diferite, aici văd sufletele care au diferite memorii și ADN-uri implementate prin experiențe. Și atunci sunt și entitățile deasupra mai sus, care știi cum e, dintre negregori este ca și cum ar trage sforile spre o energie sau alta. Dar cei mai mulți aici e spațiu draconian și reptilian, dracu reptilian, hibride dracu reptilieni. Și uh, lotusul ăsta negru e entitatea mai veche care a stăpânit aici. Văd că nu mai are atât de multă putere. Ai spus Ra negru. Da. Este partea negativă a lui Ra Mm, sau este un alt nu, entitate? este draconian, negru. Este ca un umanoid cu gheare, cu ca un cap de maimuță, maimuță porc. Un hibrid. Da, nu este sub forma lui de umanoid înalt cu coroană sau cap de ceva. Nu. De aia și nu e cuvântul A. La sfârșit e A. Și e O, că e portal în întuneric. Și memoriile ancestrale sunt legate de memoriile regresive, care um, sunt legate de anumite puncte ale spațiului ăstuia. Sunt impregnate și infestate în memoria uh, pământului, așa zis, a, a pământului, a lutului, nu e ceea ce au lăsat ei impregnat în câmpurile care au legătură cu ei, să pot să construiască o, o civilizație anume, un ADN anume, de supunere, de indiferență, că sunt văd niște antagonice, niște trăsături antagonice. Și au dorit să aibă supunere totală, dar de fapt s-au ales cu indiferența. În momentul că văd că nu încearcă să-i spun, nu prin război, prin sisteme, de aia sunt sistemele astea de subjugare aici. Prin sisteme sale cu indiferența și atunci nu mai au energie și schimbă sistemele.
destul de des. Metodele de... Da. Care este cel mai profund instinct de supraviețuire a poporului, trezit de invaziile repetate? Nu este un popor, este o entitate care și-a ținut locul, indiferent ce a venit cu hibridări, cine a venit să invadeze locul. E aceeași entitate. A asimilat tot ce a putut asimila din popor, de ce au venit sub alte ADN-uri și alte ale rasei umane, combinații de ADN-uri cu alte rase, și le-a asimilat și le-a însușit entitatea de aici. Nu, nu este supraviețuire, e însușire. Nu mai este ADN-ul ăla al poporului, nu știu, popor, mi se pare, e vorba de egregori în popor, nu este vorba de, vorbesc la nivel mental, vorbesc la nivel karmic, la nivel aici, se stă de vorbă pe nivelul ăsta. Ce urmeze să facă, ce doresc entitățile, ce misiune au, ce doresc entitățile. Rezistență, prin rezistență e vorba de asimilare. Nicio treabă cu rezistența, e cu asimilarea. S-au asimilat, au trecut mai devreme, s-au asimilat. Celelalte au venit în vremuri mai trecute, mai devreme, au trecut, au rămas unele au trecut. Hibridări între rasa umană cu ADN diferit. Ce poți spune despre echilibru dintre est și vest Mm. în acest loc? Fiecare vrea să și-l aroge, adică la nivel de egregor, pentru teritoriu, pentru stăpânire, pentru energie, pentru și rezerve. Dar e vorba de bazele din subteran. Fiecare, deci aici în tot timpul a fost baza unei rase sau unei alteia. Aici au fost ba unele, ba altele. Acum reptilienii vor să mai ocupe baze, că de fapt le preluaseră draconienii pe toate. Și acum e ca un război tacit. De aia se este și așa exodul ăla al, al altor oameni, cum sunt evrei, cum sunt oameni din Asia de Sud-Est. Vor să intre în spațiul ăsta, fiindcă China? nu vor să lase spațiu. Aici e ca o bătălie între reptilieni și draconieni și văd că draconienii ocupă tot mai mult spațiu. Are Asia de Sud-Est, a avut zona asta, nu vrea să-și o piardă. Are Africa de Nord, China. mm, China interesează, astea mantidele, astea au treabă cu experiențele, cu astea de studiază, astea de grup. Uh, nu e.
sistemul s-a implementat, nu că ar avea interes teritorial, comercial. Ei oricum îi văd în extindere, extindere, da, extensie. Dacă de la centru, centru este aici și ei pleacă peste tot, înconjoară Mama Terra, globul pământesc. Ei așa îl numesc. Care este primul cuvânt sau primul sentiment care apare la conexiunea cu conceptul de Dacia? Nu a fost prima dată aici. Eu văd mai multe imagini suprapuse. Cuvântul da nu provine de aici, din da, cia, ci, ia. Provine de la rasele astea jinice, în zonele astea cu entitățile vechi. E un alfabet specific. Este o literă omisă în denumire. Uh, nu sunt inversate. Sunt inversate. Și eu văd Dacia la nivel ezoteric. În timpul ăla era și acum e, dar nu mai e în spațiul ăsta o navă mare. Poți să-i spui numele. Care au și mai au pe zona Indiei, pe zona Tibetului mai au mai Influență, influență, da. stăpânire. Da. E o combinație de, să spun, ei care astăzi sunt înalți, blonzi, ochii verzi. E, deci originea lor nu este în Andromeda. Cu toate că sunt veniți pe sistem Vega, Pleiade. Sirius nu prea au avut de-a face cu ele. Dar ei sunt original din Andromeda. Au și specificul ăla. Blond, înalt, ochii verzi. Cei de pe sistemul ăsta nu au alurile astea. Dar nu-și mai recunosc așa de mult genele. În momentul când vin aici, deja sunt veniți de mult în sistemul ăsta, în calea lactee. Nu vine calea lactee. Calea lactee îmi vine din minte. E o alt nume. Elena, când pronunțăm denumirea Dacia, la ce ne conectăm? Sau la cine? La nava asta. Și mai văd dintre ei rămași sub terra, sub, sub bazele lor au fost aici unde sunt acum ale reptilienilor și a draconienilor. Sunt de desubt, sub. La ei ne conectăm. Dar nava asta acum e în depărtare.
E dusă dincolo de Orion. Orion. E norul ăsta. Din Orion, dincolo de norul lui Orion. S-a retras în partea aia. E o, e o zonă, cum se zice, o zonă mai protejată, așa zis, ca un spațiu cum zice, neidentificat de entități. Acolo sunt retrași. Și când facem legătura, ne ducem la sistemul ăsta navă și la cei care sunt sub terra. Dar cei care au trăit ca daci sub terra sunt părți de ce au rămas aici, sunt părți nu din nava asta și sunt părți din mama terra. Da, Dar când pronunțăm cuvântul România, la păi ce ne tu, conectăm? păi tocmai de aia s-au înlocuit când au plecat dacii. Daci, când a plecat nava, au venit draconieni. Au pătruns, au acaparat totul. Draconieni. Este ceva comun între Dacia și Dracia? Nu, Nu. nu. Ei, că de fapt este Draco, nu Dracia. Nu, este Draco. Eu nu văd. Ei au preluat din, din, din astea, din acronime și din toate astea. Că de fapt aici este Satan și Pahmopet. Draco. Ce legătură au cu Ra, fiindcă sunt hibrizi de lor. Că entitățile Ra de pe Terra erau hibrizi animale umane, corpuri umane și capuri de animale. Și-au, este cultul soarelui. Au preluat diferite culturi, cult- culte al soarelui, al formelor, matrixurilor geometrice, asta, floarea vieții, au preluat totul. Dar ce au putut să activeze. Și e sub alianță, acum văd mai complex, sub o alianță a Terei, care sunt cu diferite simboluri. Și astea sunt ale masoneriei. Cum îi zice, alianța asta, nu galactică, are denumire. Și e ca un teritoriu care este un pic neutru, care întotdeauna este un ținut de rezervă. De are și denumiri. Uh, nu sunt limbile raselor, este o combinație de limbi. Da, Ce farmec sau blestem al Carpaților simți în destinul țării? destinul e dirijat de ei. Ei au o agendă care o urmează. Realizează.
care realizează, că le încurcă sufletele conștiente, le încurcă agenda, este altceva. Dar este un program bine definit de țară și de când apare ceva, este de la o parte, cu argumente și răsargumente. Sau din umbră este care este tot în sistemul, care vor să le schimbă sistemul, dar tot pe nivelul lor și nu are influență și este mai mic, cumva se încearcă să se distrugă tot ce nu aparține lor și nu tot ce să le schimbe agenda, da. Ei știu foarte bine că nu pot să-și urmeze agenda lor. Știu, fiindcă aici de-aia rămâne totdeauna un teritoriu neutru, fiindcă e și o formă de conștientizare daci și mama Terra a păstrat o amprentă care nu poate fi destructurată, așa zis, destructurată, ca să se poarte războaie sau să se arunce cu tot felul de, cum sunt războaiele astea. Nu se dă voie, pur și simplu, nu se pot activa anumite mm, forme de distrugere în masă. Și asta cu, văd, distrugerea copacilor, faunei și florei, să distrugem matricea, nici asta nu pot face. Un timp o pot face, dar undeva sunt cum să se întoarce împotriva lor, să destructurează ei, să începe refacerea. În câțiva ani să începe refacerea pădurilor. Deci nu în ansamblu ei își urmăresc agenda, dar ei nu și-o pot urma, fiindcă sunt anumite amprente lăsate de Daci, de Mama Terra, de nu, nu pot să facă ce vor, chiar ce vor. Da. Cum definește Dunărea, cartiera conștiinț colective, relația cu vecinii? Donarea e și o amprentă, e și o graniță, e mai multe la un loc. E și o informație care curge că pe sub ea sunt tunele foarte mari. Și nu știu, nu știu. E o imagine care, la capătul de răsărit unde izvorăște Dunărea, văd mai multe locuri, așa zis, unde se știe izvorul central, dar sunt mai multe locuri. Dar aici, în capăt, în energetic, văd o imagine care îmi stăruie în față. Un om beat stând pe scaun, așa a plecat. E o amprentă energetică care îi se dă Dunării. Adică se voiește o energie, așa zis, de înțeleasă. Că e vorba de imaginea asta îmi dă o anumită, îmi vine să spun că e o anumită amprentă energetică a fluviului. Fiindcă e, deci, bărbatul ăsta e tânăr, în vigoare, frumos îmbrăcat, dar inconștient. Deci aici e ca
E mult mai mult de atât. Asta se voiește, să mă uit se voiește ca un păzitor al, al fluviului, al energiei mamei Terra, al vitalității uh, și ce vor să facă ei, să distrugă păzitorul ăsta, că de fapt ăsta e păzitorul fluviului la rădăcini, de unde pleacă fluviul, să nu amprenteze energia fluviului. E ca o venă a mamei Terra. Și la capăt, da. Și oricum nu este bucată din mama Terra care este un pic amprentată. Da, a reușit. Și mă uit pe ea, cum afectează sau cum întreține relațiile. Păi sunt anumite entități ale statelor care vor să cuprindă tot amândouă părțile ale fluviului și sunt anumite entități care se ciocnesc sau li se termină limita la fluviu. Și nu se dă voie ca amprentă energetică. Dunărea o văd ca o venă de lumina mamei Terra. Bine. Elena, ce legătură energetică simți că există între București și Bruxelles? Ce să- o entitate mare vrea să stăpânească toate entitățile. Entitate energetică ca o caratcatiță care este draconieni. Draconienii ăștia dracoleptilieni. Și aici văd ca o stăpânire. Stăpânire, entitatea asta vrea să-și dracoreptilienii, deci văd o ramură între draconieri și reptilieni, care vor să-și preia stăpânirea care au avut-o înainte. Draconienii prin rasele astea hibride și să le dea teritoriu, să le stăpânească și să la un moment dat rasa umană mai vor să o stăpânească definitiv, să o subjuge sub diferite straturi și straturi, până se ajunge de la București la Bruxelles. Și îl văd sub formă de piramidă. Bucureștiul este la nivel bazal, ca și cum am văzut piramida asta umană, care ține de jos, care ține piramida mai sus. Vor să le ia sufletelor de aici, să le ia și ultima fărâmă de
de autenticitate și libertate. Nu veți putea, Să le dizolve. da, să le dizolve. Să fie ca o masă compactă, să-i stăpânească prin sistemele astea de stăpânire, de la juridic, social, tehnologic, astea electronic și economic, de să dispară identitățile astea, să fie ca o masă care să o să o poată stăpâni. Pe de o parte Iahve și pe de o parte Satan. Ăștia sunt draconieni și reptilieni aici. Și pe o parte să tragă în spate, să tragă ăștia mantidele, să se infiltreze peste tot, să aibă rețele, văd, rețele de tot felul. Elena, Da. ce promisiune nevăzută a fost făcută la aderarea la NATO a României și cum răsună ea acum? Preluarea în totalitate, armament, absolut tot. Rezerve, astea de pe dedesubt, traseele de pe dedesubt, că nu e vorba de Ocuparea armată, ocuparea, da, întregirea, cum să zic, mascată. E ca o armată comună, dar să nu mai aibă identitate în viitor. Uh, mai este uh, taci ce nu se știe, să se ie pe dedesubt, ocuparea traseelor și pe dedesubt. Nu e vorba numai de aerian, în special de dedesubt. Și aici mai sunt niște artefacte și minerale care vor să le extragă și să le transforme într-o formă, să le lasă ca o rezervă în viitorul apropiat, să le scoată. Dar e o amprentă energetică care nu le dă voie mult timp să facă ce vor aici. amprenta cui este? Mm, Este a mamei Terra, este a creației, este a conștiinței, Este ființele lui, vibrația da, mai înaltă? da, a ființilor libere. E o rezonanță care nu le dă voie să facă ce vor ei, să stăpânească, vor ei să lege civilizația asta la tot ce vor ei. Este de aia nu au putut fi stăpânite, de aia nu s-au putut face imperii peste, nu se pot face, de aia sunt la granițele imperiilor, fiindcă astea sunt teritorii care au anumite amprente care nu pot fi stăpânite sau ridicate, teritorii foarte mari cu entități. Doar pe scurtă durată și se dărâmă totul. Ce rol i-a fost atribuit României în jocul european, dincolo de documente? Rolul de supapă, ca să sugă. Au pus, știi, văd o imagine, un furtun din asta asta văd eu, ca la pompieri, unde l-a șurubat aici și se varsă peste, O să, pompă, da? da, ca o pompă să se duce ropa și se vasă acolo ca să înghită guri de, le văd, uh, mii de entități să profite. E energetic, îl văd, se varsă deasupra Europei.
ce preț și ce beneficiu ascuns a venit cu integrarea europeană? Preț. Preț plătit de, oricum mama Teresa se reface, preț plătit în sfârșit de ființele și oamenii care sunt aici, pe teritoriu, subjugarea lor, darea de energie. Sunt multe suflete, sunt programe karmice și de aia le-au pus sub papa asta. Subjugare. Și e aparent. Și aparenta libertate, dar nu este libertate. Aparenta libera circulație, aparenta abundență, dar sărăcie spirituală. Tot mai mult ieșirea, știi, se dă din afară tot mai multe mm, tipuri de tehnologie, raportări la în afară, să ființele umane să nu se mai raporteze la ele. Și dacă te raportezi la excursii, la tehnologie, la confort, la astea, tot mai mult energia să duci în afară și este mâncată de ei. E doar ca o iluzie. Iluzia binelui, dar sărăcia la nivel energetic, sărăcire. Cum arată scaunul României la masa puterii europene? Hm, E în afara cercului. În afară ce are scaun sau este doar Nu, un nu este scaunel, fotoliu. Nu e fotoliu, e scaun e dur, care stă și așteaptă. În afara sunt văd vreo 3-4 scaune în afară. patru scaune. Da. În Bulgaria, Mm, Bulgaria, Moldova, și mai văd aici o țară din astea rusofone. Ucraina, Nu, Ucraina nu-i la masă. Ucraina e ca o stăpânire a lor. Să pună mâna e, cum s-ar zice, mm, s-a îndreptat privirile către ea, e ca și cum ar mânca ceva de acolo. Nu, din țările Baltice. mhm. Estonia, Da, da, Estonia nu. Am zis Belarus, mi-a venit că nu. Estonia, da. Stau în afară, scaunele. O să ar da, ca și cum le-ar da fără mituri. Le impun foarte multe mm, reguli, să condiții. condiții și reguli să îi subjuge. Ce poveste nespusă există dintre relația cu Ungaria în câmpul politicului? Păi nu, aici sunt reptilienii care au venit și au ocupat teritoriul dacilor. Eu văd când s-au infiltrat și s-au opus, care au trecut peste câmpie. Văd că trece prin zona asta de sud. Ungaria este mai mult sub Eu văd cum au venit. gheara reptiliană, Da, da, că au venit și din răsărit. da, și s-au pus aici. Dar e tot o hibrid dracu reptilian, dar e mai mult reptilian. Și vrea să-și mărească. Am găsit un teritoriu liniștit, cu oameni
și cu suflete mai pașnice, fără care aveau sistemul Mai lor. puțin agresivi. Da. Și atunci a pus stăpânire. Și ai mai pus o întrebare care era actuală. Rol joacă politicul. Păi fiecare să-și mănânce, să preia teritorii, să-și preia fiecare entitate, să-și preia teritoriul lor. Dar văd că aici, în zona asta, deasupra Transilvaniei, văd ăsta cu mm, lotusul ăsta, la leaua, lotusul negru. Nu e nici la unul, nici la altul. E o combinație. Joacă după regulile lor aici, regulile lui. Aparține de România că e rasa lui, draconien, dar nu este teritoriul lui aici. Și cumva asta, reptilianul ăsta, entitatea asta reptiliană și egregor și care arată într-un fel anume, vrea să preia din nou partea asta. Da, Ce îi transmite România fără cuvinte Franței și Germaniei? nimic. Ce transmit sufletele, că nu pot fi acaparate. Invers se transmite. Ca și cum spune, noi suntem stăpânii. Fiecare pasăre pierde pe limba ei. Vor să pună mâna pe rezervele Ucrainei. Aici e doar o parte de staționare. Vor să mai tragă și de aici ce au pierdut prin. Văd că nu mai sunt extinse. Eu văd și teritoriul, dar văd și entitatea, când cum se extinde um, se mărește așa în volum. Uh, S-a micit, nu mai are ce-i trebuie, cum s-ar zice, de mâncare, adică teritoriu și oamenii nu mai au abundența pe care o aveau și partea cea mai slabă, aici au găsit-o. Fără agresivitate s-au pus sub formă de cuvinte așa miroase, frumos. Și cum în față privești ceva frumos și când ai ușa, sar pe tine gângăni. Așa, dar de fapt ochiul nu e stabilit acum pe România, fiindcă își dau seama că nu pot rămâne energetic aici, e stăpânit. De-aia au scăzut vibrația Ucrainei și au creat război. E către Ucraina să vadă ce pot să acapareze. Este o bucată Mai mare. mai mare și mai Da, atrăgătoare. da. Și a Germaniei și a... Numai că entitatea care stă în corpul uman, Zelenski, e de o agresivitate și o parșivenie. Îi trage pe toți, ca și cum i-ar trage pe toți pe sfoară. E o entitate foarte agresivă. A adus nu ca să pună mâna ceilalți, să-și creeze portalul și să-și creeze ea abundență ei. Nu-i pasă de nimic, e o formă de agresivitate. Nu Enti- există, Entitate da, din partea Ucrainei, da? da, uh, cel care e în corp uman, așa zis Zelenski. Deci și-a făcut propriile reguli, propriile
trage de peste tot și mai ales de pe fragilitatea um, entităților astea mai slabe, cum e România, mai fragilă, mai care au carcase, care le ascultă în totalitate în România. Peste tot trage. Dar culmea, trage de la entitățile astea mici, de la ele mari, se acumulează la ele. Ce se ascunde în spatele cuvântului solidaritate europeană când este aplicat către România? Dezechilibru, văd. Una e plină și alta e goală. Adică, și mi-arată iarăși furtunul care golește de aici și se trage de pe teritoriul României și se umple în zona Occidentului, Germania, Franța, în special Austria. Deci văd papă mare. Dacă mă uit profund, sunt mai multe, că e vorba de ce este legată. La nivel de 3D pe petrol, gaze, rezerve naturale, rezerve umane, rezerve sociomane. Bine că văd legași de oameni. Au un potențial mai mare? Da, o rezervă mai mare, dar îl folosesc aici. Nu mișcă potențialul socioman. Îl folosesc loco. Vor să le exploateze aici. Da, îl exploatează deja, că e sub apa format. Elena, ce traumă veche a graniței de est s-a trezit brusc în februarie 2022? Frica de acaparare de entitatea care este în Ucraina și trasă forțată. Ucraina? Da, și Doar de Ucraina. Ucraina? Nu este Și Rusia? este și Ucraina și Rusia. Dar e frica de război, de amândouă entitățile. Este o entitate în Ucraina și Rusia? Nu, sunt două. Dar eu am văzut prima dată și o văd și acum entitatea asta care provoacă război în Ucraina, care este mare și stă în corpul lui Zelensky. Este de ce natură? E un hibrid foarte mare, venit Venit de unde? să ocupe teritoriul ăsta. Ca un vampir. Asia de Sud? Nu, că nu este venit de pe Terra. Este venit din afară. E o rasă agresivă, foarte agresivă. Și ăștia vor să-l mazilească cumva. Dar eu văd că e tras. Când pleacă, e tras în afară. Pleacă în afară. Entitatea asta. Așa. Uh, un războinic cu coarne. Mm, ca un animal. Au mai fost încercări între timp de acăparare a pământurilor, da? Da. Și frica și de... Mm, dar nu atât de frică, cât de nu mai vor să stea
sub entitatea asta egregor a Rusiei. Deci consideră că și-au sfârșit înțelegerea cu entitatea asta, care vine către draconienii albi. Nu mai vor. Dracu reptilienii albi. Ei văd entități mari albe. Și de aceea și Sadere o văd îndreptându-se către masa asta mare, bătând la ușă. Îi se desface, dar e sistemul mai mare, că aici nu este condus. Ăștia nu sunt condus de aici, este o parte condusă și din Europa, este o parte și de sistemul ăsta mondial, din umbră, care sunt mai multe rase. Așa, și a venit prin rasele astea reptiliene, care n-au conducerea mare aici în Europa. Asta mondial. De asta spun că e înțelegerea cu Iahve și cu Satan. Elena, ce mesaj telepatic primești de la cei de peste Prut? Vor să aibă doar liniște, bună înțelegere și să fie liberi. Bine, eu văd o parte întins cu ochii spre Europa, dar sunt și o parte spre Rusia. Spre Rusia. Este o diferență Dar e împărțită. de ADN. Mm, Și indiferență de ADN, dar și diferență de percepere. Adică e o percepție, cum li se pare, asta e mai bun sau asta e mai... În funcție de ce li se activează lor în programele karmice. Și plus de asta că văd că nu sunt mai, așa zis, moldoveni, văd astea, aceea lumină cu România, sunt și alte, sunt rasele astea ruse, de reptilieni albi și dracu, care sunt înalți, masivi, acaparatori. Ei sunt către partea aia. Și foarte puțini care sunt conștienți, care sunt la loc ca o stabilitate. Nu mai vor să își ducă existența liberă și bună înțelegere. Sunt sătui de subjugare, de a fi sub papă cuiva. Vorbesc de oameni. Și ca entitate, nu este o... Acum să vedem cine o preia cu adevărat. Sunt mai multe entități acolo, dar nu e entitate de stine stătătoare. Păi este draconian sau reptilian. Eu vorbesc de în ezoteric și în astral și energetic. Dar văd ca un om războinic cu
ca o căciulă căzăcească, dar e făcută de fapt arată că cum sunt în vata de zahăr, o uleare puse și stă drept, e subțire, ca om, cu haină militară, de o haină militară între roșu și albastru, mai modernă. Nu știu dacă are ceva moldovan. Așa arată în ezoteric. Ca o statuie asta. Ce-ți dezvăluie intuiția despre adevărata intenție a Rusiei față de România? Sunt, în primul rând, sunt legături. Văd legături peste tot. Din umbră, Rusia nu este izolată. Sunt împărțite doar entitățile și au schimbat tabla de șah. S-au reîmpărțit din nou. Și intenția Rusiei să și entității ăștia albe să nu-și piardă controlul asupra, nu neapărat să le ia ceva, dar să nu-și preia controlul asupra teritoriului Să să nu-și piardă nu, controlul, nu? da, da, să nu-și piardă în totalitate controlul. Că oricum controlul are și entitatea din Europa și entitatea de Rusia. Dar o parte din nu vrea să și-l piardă. Ea consideră că energetic aparține, așa spun ei, că și aparțin vechiului regat al Tartariei și este și parte din România. Cum este perceput țapul dispășitor al Moldova în această criză? Păi, și trage după ea de peste tot. Și e un teritoriu, așa zis, cum să spun, a retragerii în pauză a multor clone și carcase care vin, în special în Republica Moldova și în România. Văd multe care vin să-și ia pauze și după aia sunt iarăși refolosite. Din Est? Și din Est, da, și din Est, dar și văd și din Ucraina, văd și din Am spus Est, ăsta. am subînțeles Ucraina și Rusia. Da, da, că eu văd așa, Rusia, Estul, Est și Ucraina o văd un pic nord-est, vin din Mhm. două părți. Și aici e de avort teritoriul nostru, retragerea carcaselor care să ia pauze, ca un teritoriu neutru să le lase și când începe să le activeze, le trage. Și din păcate le merge. Văd, sunt lăsate în pace, sunt lăsate în pace de sufletelor, chiar dacă le văd, nu creează agresivitate dacă nu sunt atacate. Ce, E o lec- legă, da, Mhm. da. Ce lecție anilor 50 este reactivată în retorica de război? Hmm. Acapararea de teritoriu și impunerea unui sistem. S-au schimbat sistemele.
și în Europa, așa zis, entităților. Eu spun Europa da, entităților. Acaparare și subjugarea. Deja omenirea a început să nu mai poată fi controlată. Și nu vorbesc de carcase, că oricum sunt ale lor. Și clone. Vorbesc de ființele conștiente de ele. Da. Dar cum se redefinește securitatea în cel mai profund strat al conștiinței române? Securitatea în ce sens? Securitatea țării, securitatea... Țării. Că văd mai multe sensuri. E vorba de cei care sunt aici la conducere, clone, carcase, entități ce sunt. Fiecare își formează arealul lor de protecție. Nu le pasă de ființele umane, le pasă de ei. Nu le fac pentru ființele umane, le fac pentru ei. Să-i avantajeze într-un timp și spațiu. Totul depinde de ei. Da. Mm. Nu chiar în totalitate. Dacă ar fi depins de ei în totalitate, ființele umane ar fi încătușate și acaparate. Acaparate și încătușate. În corp fizic fără să facă nimic. Elena, ce arhetip reprezintă PSD-ul în psihicul național? Nu te mai... Alo? Mă auzi? Da, parcă s-a întrerupt ceva, s-a pus ceva. Da, Este un blocaj. da, s-a... Vizualizează, este careva blocaj. La 3. E un 1, 2, spațiu. 3. Nu, e un spațiu negativ pe teritoriu. Am intrat în alt. S-a deschis o altă fantă a liniei temporale. Și am intrat în alt spațiu și în alt timp. Repet întrebarea. Ce arhetip reprezintă PSD-ul în psihicul național? Mm. De am intrat în alt spațiu și în alt timp. Arhetip copiat după Modelul modelul nu reptilelor, mantidelor și a dus la forma de conducere a reptilelor și draconienilor. un model camuflat, da? Da, și mai agresiv. Și e ca o caracatiță. Peste tot este împăienjenită. Nu se poate scoate. Așa ușor, dacă nu devin conștienți. Nu devin conștiente ființele umane. E ca o caracatiță. Tip Ce, stup. Mhm. Da. Ce dorință profundă a populației exploatează PNL-ul? Iluzia libertății. Iluzia libertății. Iluzia libertății și a abundenței financiare. Sistemelor. Sistemelor de conducere. Sunt creatorii unor sisteme de guvernare.
Ce energie nouă și ce energie veche reprezintă USR-ul? Hmm, văd energia veche a cavalerilor ăstora de la Malta. Sunt legați de la ăștia, de la Ordinul Masonerie? Malte, da, masonerie Ordinului de la Malta, de la Malta direct, sunt legați. Deci, cea veche sunt cavalerii care au fost, sunt entități care au și conștiințe care au fost în cavalerii ăștia rozacrucieni. Îl văd cu crucile astea roz, nu teutoni. Cu astea albe, capele albe și cu roșu și crucean. Și astea sunt încarnările lor în România. Li s-a dat de fapt teritoriul ăsta. Dar ce voce a României profunde reprezintă aurul? Zeii vechi, înțelegeri vechi aduse în sisteme actuale. Deci vor să-și preia unul de la altul puterea. Zeii ăștia, cum sunt hibrizi ăștia umani, zeii vechi, hibrizi umani, cu aripi, cu case de capete de tot felul. Vor să revină din nou și să aibă puterea pe Terra. Elena, Și da, mhm, da, și da, în zona continuă. în zona României. Da. Cui aparține cu adevărată vocea președintelui țării? Mm. Entităților de la masa asta rotundă. Bruxelles? Da, da, mai ales pe filiera asta a Franței. Niște combinații cu văd blonzi agresivi. Deci axa Franța, Bruxelles, România. Ca cu și un cap. Știi cum e? E ca o vită. Văd ca o junică din asta frumoasă. Vițea. Frumoasă tânără de 3 ani. Capul să ca o cască pe cap. Roșie. Neagră și o aprind roșie să uite de tot. Să fie doar ca un... Să nu se va poate mișca. Și prin ochi să ia energia. Ce legătură nevăzută există între partide și marile capitale străine? Capitale sau capital? Mi-a venit Finanțele străine, rețelele economice, capitalurile, capitalurile, da. da, capitalele. Mi-au venit două imagini de asta economică și cu capitalele, cu zonele astea, puncte de pe Europa, care sunt capitale. Păi e o întreagă rețea, căpușe. Și în vârf sunt 3-4 entități, așa zis zei, Dumnezei. Este și flux de capital din răsărit. Da, de peste tot.
Numai că acolo nu se pot, se merg pe alte filiere. Că știi ce zic? Că fac ca un buget comun. Dar Rusia are bugetul ei. Dă ceva, văd capitalul ăstuia, raselor, tuturor raselor, care să formeze o rezervă dacă cumva se întâmplă un atac din afară sau ceva, să aibă marșe de siguranță. Aici pe Terra. Și e ca o căpușă. Nu știi cum sunt picioarele de căpușe care se întind peste toată Terra. E sistemul reptilienilor. E sistemul. Prima dată a fost o oirașă, după aceea a reptilienilor. Ce interese de grup vechi și puternice controlează justiția în imaginația publică? Interese. Păi oamenii văd absolut tot. Văd interes în foarte multe. Dar degeaba știe ca o chestie, n-am ce face. Așa trebuie să fie. Deci sunt ca și cum N-au o ce minte face oprită, sau nu vor să facă? ca și cum le este mintea oprită. Sunt programe bine împământenit că e chestia cu imaginea. Eu ca ființă umană sunt mică și ceilalți sunt mari. Și atunci eu trebuie să fiu supusă. Nu-și văd sinele lor care este mult mai mare decât o formă de entitate. Își E, joacă rolul mass media ca hipnotizor al da, mulțimii? himna, da, și sub formă de cuvinte cheie, dar și, știi cum, polarizator, polarizează Mhm. într-o direcție care se vrea. Informație multă eronată, informație cu interese, doar ce trebuie dat, nu ce s-a întâmplat cu adevărat. Elena, cine sunt cei trei oameni nevăzuți care trag adevăratele sfuri ale puterii în România? Hm, nu se cunosc în sistemul Sunt mass în media. umbră, da? Da, se mai cunosc, dar nu se cunosc. Sunt sistemele astea financiare mari. Cele care sunt aici în țară, nu ele conduc. Sunt români sau sunt... Mm, Așa zis, sunt mm, sunt corpurile, doar. Mhm. Sunt doar corpurile. Dar ei au mai multe entitatea asta și sunt mai multe entități, au mai multe corpuri. Și nu se cunosc de către mass media. Conduc din umbră totul. Mm. Da, sunt foarte... De ele, văd un personaj, prin ele, politicienii sunt hipnotizați, sunt ca și cum deposedați de voința lor când stau de vorbă cu personajele astea și fac ce li se dictează. Bine, dacă și ele carcase. De fapt, un nou program, văd. Ce porțiune din pământul românesc este închiriată altor puteri?
Nu este închiriat. Este chiar Luat. Bine, stăpânit. stăpânit, cum ar zice, dacă ne putem referi la 3D. Este parte din Ucraina, parte din... Văd ca un ADN care se potrivesc în teritorii, stau pe zone teritoriale, dar nu mai sunt ale lor. Nu ca anumiți... Eu mă uit strict la ce văd în plan fizic, ca anumiți tip vor să... Iar m-a băgat pe altă linie. Hai, și acum sunt. Mai pun altă întrebare. Ce porțiune din pământul românesc este închiriat altor puteri? Nu este închiriat, este luat. Și e teritoriul vechii Daci, este împărțit de entități așa care au venit și și-au teritoriul lor. Poți, Da, e și dintre care și Republica Moldova și parte din Ucraina și din... Dar nu mai sunt dezlipite. Sunt corelate cu prezentul numai ca și cum nu mai aparține lor, nu mai e nici teritoriu, cum să spun, nu etnogenetic, etnogenetic. S-au înlocuit, cum s-ar zice, populațiile. Este parte din Bulgaria, ca de la Ter. Partea asta de Ucraina de jos, la Marea Neagră, este partea asta de nord a României, către Ucraina, cum îi zice, Buceacu, așa, Bucovina, Bucovina, dar este și mai încolo porțiunea, către zona Marea Mureșului, în sus. zona carpatică, Da, Carpații de Nord. da, e o porțiune ca o pălărie, nu e golul, ar trebui să fie ca o pălărie, nu ca cum e golul. Văd aici, în zona Aradului, era un pic mai lungă. De-a lungul Dunării mai în sus era. Da, teritoriul Ungaria, Dacia. Da, parte din Ungaria aici, la Arad, partea de jos. Dar asta este arta energetică și fizica Dacii. Aici e ca și cum este energetică zona asta a României. cui aparțin adevăratele resurse ale țării, dincolo de acte, Mamitera, Mametera. nu entităților care și-au pus stăpânire. Ele aparțin Mamitera. Sunt ale ei și de ea depinde. Suntem la bunătatea ei. La nimeni și la nimic nu aparține. Suntem datorită iubirii ei față de noi. Nu că i-ar place să stea cu noi, dar are vibrația ea să ne țină.
Ce datorie străveche față de Occident simte clasa politică? Văd în frunte pe Cuza. Acolo e făcut un act cu Occidentul. Un pact. Da, un pact și a fost după ce a semnat pactul ăsta, da, devenirea uh, copiilor, nepoților, nepoților. Aici și e semnat de el și de schimbarea zonei în totalitate. A oferit teritorii, Mm, I s-au luat. i s-au impus Da, cedări. da. Cum sunt controlați politicienii prin intermediul afacerilor lor? Hm. E ca o frică de sărăcie. E un program mental instituit, instituit în capul lor. Văd mai multe imagini, mai spune odată întrebarea. Cum sunt controlați politicienii prin intermediul afacerilor lor? Păi sunt entități, sunt legați de partea mare, sunt puși în funcție de ei, sunt dați la o parte tot de ei. Ei nu sunt, spune că ei nu sunt, cum se zice, posesorii sistemele astea economice și sunt ăștia mai mari. Da. Dar ce promisiuni secrete au fost făcute în schimbul sprijinului pentru război? Mm. Ce posibilități? În sprijinul cui? În sprijinul părții ucrainești? Păi entitatea asta agresivă îi păcălește, îi duce în eroare pe toți. Crede că el va fi stăpânul terei în viitor, deja și-a proiectat. Adică dacă acum pot, de ce nu voi putea și în viitor, la o scară mult mai mare? Se încearcă o metodă nouă, da? Da, Care poate fi aplicată. Ce interese economice germane sunt camuflate în decizii românești? entitățile sau sedii de prelucrare și de luare din rezerve și sedii. Și aici am spus și mai spun, mai este și refugiul lor. De pe unde au venit. Da. Sunt încrengături mari de supunere. Îs- sunt două capete mari de draconie și de reptilieni, Iahve și Satan și sunt tot felul de încrengături. Să văd porniri de acolo și am zis că în locul ăsta sunt rezervele lor pe viitor și cum se zice, punctul lor de siguranță.
Da. Ce legătură întunecată există între unele structuri de securitate și servicii străine? Mamă, și urmăresc la fiecare. Fiecare ce are. Se spionează ele între ele. Văd ca un trenuleț. Mai spune o dată întrebarea, că e un trenuleț legat unul de altul. Ce Și legătură întunecată există între unele structuri de securitate și servicii străine? de asta văd trenulețul ăsta, care unele se leagă și altele se separă. Adică se urmăresc ele pe ele și, de fapt, părțile politice sunt dintr-un sistem sau altul și, de fapt, se pun în frunte unii pe alții să nu ia unul mai mult decât altul. Și în servicii și în absolut totul. Își pun fiecare activa spionilor. Da. Cui servește cu adevărat politica energetică a României? Aici sunt acumulate foarte multă energie de vibrație joasă, fiindcă ei încerc să strângă lațul în jurul omenirii și omenirea începe să dezvoltă, fiindcă sunt entitățile în capul, în vârful mesei, cum să zice, în capul mesei, și către ele se duc toate, deci către astea mari, către statele puternice. Da. Elena, ce viitor alternativ pentru România vezi în cea mai strălucitoare versiune? Sunt multe imagini, versiuni. De sunt versiuni, că sunt multe imagini. Dăm o linie să mă concretizez pe una. Cea mai strălucitoare versiune. Dacă mă conectez de sus, ia mamei Terra, care ea și ia în primire toate teritoriile. Își preia, Își reia, reia. da, reia. În ce mod le Și poate prelua? Cataclisme? cataclisme, da, și de desubt și deasupra, așa zis cataclisme, energetic, nu le mai dă voie. Își ridică Mm, vibrațiile? Da, da. Și formează tot așa ca bariere energetice care nu le mai pot folosi. Își închide de desubt, mai se scutură și își închide Accesul. accesul subteran și deasupra și de desubt, să se închidă, să fie forțat să iese la suprafață și să plece din spațiul ăsta, că din spațiul de la suprafață nu le place, că nu le place lumina, că în momentul când sunt forțați să iese afară și lumina de afară o fi partea asta lor cu soarele ăsta artificial, dar e și cel natural. Și ăla zici că e ard și sunt nevoie să plete. Deci mama Terra. Și versiunea pentru omenire de a nu mai fi subjugată în sistemele astea. Și ne bucura de tot ce este cu noi și în prejurul nostru. Tot ce este cu adevărat Da, valoros, valoros, da. natural.
pe matrice originală, pe Mama Terra, dar nu mai durează chiar așa de mult. Deci, comparând timpul din trecut care e spre evoluția Terei, ne uităm în față, nu mai e atât de mult cum a fost înapoi, s-ar zice niciun sfert, 5% mai are de stat cu ei și de eliberat. Care este primul pas decisiv spre independența cu adevărat suverană a României? Pas. Primul pas. Primul pas, conștientizarea. Conștiința înaltă. Nu mai dai voie nici fizic, nici energetic, nici economic. Nu mai dai voie la energia ta creatoare, la abundența ta, la nimic. Ce mesaj final ne poate da spiritul națiunii pentru cei care o conduc acum? În primul rând, fiți voi înșine. Fie să fim noi înșine. În primul rând să fie curajul ăla îl avem de a lua decizii care nu sunt în concordanță cu ceea ce simțim noi și ceea ce se oferă. Să nu mai acceptăm. Dar mai spun o dată că nu-i completă informația. Ce mesaj final primim de la spiritul națiunii pentru cei care o conduc acum? Spiritul națiunii nu există. Națiunea este un egregor. Spiritul națiunii nu este. Este egregorul națiunii. Și aici sunt tot felul de informații. Bine, ce mesaj putem transmite tuturor celor care Să trăiesc fie, pe acest da, să fie loc? conștienți de sine și să nu se lase duși într-o formă sau alta de stil de guvernare, să fie autentici și să se bucure experiența asta. Bine, Elena, la 3 formez o sferă din vibrația surse primordiale. 1, 2, 3. Informez această sferă cu toate mesajele, cu toate rezultatele din această sesiune de investigație. 1, 2, 3. Și o expediez către acest pământ, acest loc, pentru a ridica conștientizarea fiecărui în măsura care singur permit. 1, 2, 3. Da? Elena, am ajuns la finalul acestei sesiuni. Acum la 3 ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați, ne șterge toate urmele și amprentele energetice de peste tot. 1, 2, 3. Acum deschid un flux energetic din sursa primordială care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne energitizează la maxim. 1, 2, 3. Acum pregătește să revii treptat, în stare de veche,
proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească, clară și concentrată. 5. Simți în conștiință, începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii, completrează cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Elena, cum te simți? Foarte bine. O sesiune care se împrăștia informația. Trebuia să mă duc să o adun. De când am căzut în alea două lumi. Trebuia să mă concentrez foarte tare, să adun informația. Să mă pun. E ca și cum Da, era un canal care trebuia să-l adun. o temă dificilă, dar am simțit necesitatea de a o... Da, ăștia lucrează în toate formele. Bine, dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare, prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare, dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, ale cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru nu a pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare rămâneți curioși și deschiși la miserii pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!